ziua! Eu sunt Irica Bandit și bun găsit la Bravo I Steal! Suntem alături de colega mea jurată Iulia Albu! Bună seara! Bună seara și ție, Iulia! Prima concurentă care o să ne facă să plângem de bucurie, vă dați seama? Concurenta pe nume Alesia! Bună seara, Ilinca! Bună seara și ție! Te invit în fața jurului! Mulțumesc! Tum. Bună seara, Iulia! Bună seara, Alesia! Și vă place ținuta mea de azi? Unde te-ai dus? Mă duc să alerg 1 kilometru prin parcul central. Doar 1 kilometru? Păi dacă pot mai mult, fac până la 5. Bine, hai să trecem la subiect. Așa, să trecem la subiect. Bluza nu e prea de alergat. Păi da, e prea groasă și dacă transpiri, ce faci? Așa. Pantofii aia de mici care nu merg nicio culoare. Șapca merge, da. Și pantalonii merg, da. Și ce îmi dai? Cred că cam fiecare zi. Da, știi. De data asta, cred că dau un Bravo I Steal. Mersi! Acum s-a încheiat prima zi de Bravo I Steal. Da. Dar o să vă așteptăm. În 20 de minute. O să fie tot timpul de la ora 8. Dacă se poate. În fiecare zi de la ora 8. Sâmbătă. La revedere! O seară frumoasă vă dorim!